Purici? Purici? Purici sunt lentile, perspective, ceea ce noi numim realitate este de fapt o perspectivă, o mentalitate, da? Din mentalitate venim în lume, pentru că părinții noștri cu siguranță au fost crescuți înainte să ne facă, pentru că dacă ar fi fost, probabil ori nu ne-ar fi făcut, ori nu ați fi aici, ci ați fi undeva, ați umbla pe apă și ați avea aripioare și ați zbura de pe o plajă pe alta. Bun, dar noi venim așa și asta este datul nostru. Până la urmă, aceste lentile ce fac? Ne ajută să ne întărim. Da. Sigur, trebuie să fim puternici, să rezistăm, da? Să avem o perspectivă asupra lumii, da? Dată de această lentile, care să ne facă rezistenți. Că rezistenți trebuie să fim. Da. Cam asta aș vrea eu. Pentru cei care nu vor să mai fie rezistenți, ci vor să fie vii, vor să înțeleagă cine sunt, de unde vin, da? Cine sunt ei, da? Și încotro se îndreaptă. Deci pentru cei care vor să-și pună aceste întrebări, pentru asta sunt eu aici, ca să renunțăm la toate perspectivele care s-au înregistrat în ADN-ul ăla, care unul de la mama și unul de la tata au făcut să fiu eu cea care sunt. Așa, și atunci invitația mea nu se adresează tuturor, normal. Invitația mea se adresează doar celor care sunt în lume, vor să știe cine sunt și încotro se duc, și care vor să facă sau să aducă alți copii în lume. Deci lor mă adresez, celor care vor să facă cumva copilași, și mă mai adresez părinților care au făcut copilași și care își dau seama încet că copilașii lor au fost aduși aici, da, ca să-i facă pe ei fericiți. Dar copilașii lor, da, poate că au alte nevoi decât de asta în cutiuța părinților, și în felul ăsta poate că sunt părinți care vor să își elibereze copiii din sistemul lor de gândire, cel puțin, sau să încerce ei înșiși să se elibereze din această plasă care este de fapt o plasă neuronală, care este de fapt procesorul nostru, creierașul nostru, săracul, care este așa făcut ca să reziste, sigur, și ca să îi servească pe alții, că de asta ai făcut creierașul nostru așa rezistent, ca să servească pe toată lumea, mai puțin pe noi înșine.
Și dacă v-ar place ca creierașul vostru să vă servească și pe voi și să se bălăcească într-o supă biochimică care poate să vă facă să vă simțiți mai fericiți, această supă biochimică, aceste substanțe ale fericirii se secretă în mai mare măsură dacă înțelegem anumite lucruri care poate din neînțelegere ne sperie și care poate din lipsă de cunoaștere ajung să ne sperie. Și atunci asta am hotărât ca acest laborator de fericire pe care să îl deschid și pe care vreau să vi-l pun la dispoziție, să veniți aici să faceți experiențe cu substanțe cerebrale. Acest laborator asta încearcă să facă în primul rând să vă informeze și nu să vă dezinformeze, pentru că eu nu am niciun interes să vă dezinformez, că nu vreau să trag de pe pielea voastră nimic, decât un subscribe, da, vreau un subscribe dacă vreți să veniți la laboratorul meu. Nu vreau să trag nimic de pe voi, vreau doar să vă informez, pentru că dacă tu ești informat, copilul tău e mai fericit, tu ești mai fericit și eu sunt mai fericită. Pentru că cu toții trăim interconectați, fără să ne dăm seama. La nivele subtile suntem interconectați și pentru că dacă tu ești mai sus și mai fericit, această interconexiune face ca toate din jurul tău și toți cei din jurul tău să fie mai sănătoși. Bun, dacă ești un părinte care vrei să fii întâi sănătos și după aia să te mulțești, te aștept. Și dacă ești un părinte care te-ai mulțit, dar vrei să fii fericit pentru că fericirea ta este de fapt fericirea copilului tău, tot te aștept. Și eu cred că mai bine decât să ne certăm cu sistemele, să ne căutăm să ne înțelegem pe noi înșine, pentru că sistemele sunt făcute de noi adulții și noi adulții le facem ca să rezistăm și să ducem copiii să reziste, să le putem bate în cap, să le batem în cap valorile noastre și ei să reziste, pentru că viața e dură. Bun, dacă vreți deci să faceți altfel decât să vă aduceți copiii aici sau să vă eliberați copiii de aici și pe voi înșivă, că și în voi este un copil și de asta am ales jocul ca instrument în acest laborator, să ne jucăm și să ne folosim de jucării și de obiecte, atunci te aștept și încă o dată te rog să dai un subscribe, pentru că eu vreau să fiu peștișorul tău de aur.